Ziua 1379 a războiului din Ucraina, 3 decembrie 2025, a fost marcată de eșecul discuțiilor de pace dintre Rusia și trimiși președintelui ales al SUA, Donald Trump, și de noi amenințări verbale din partea lui Vladimir Putin. Eșecul negocierilor de pace. Trimișii lui Donald Trump, ginerele Jared Kushner și omul de afaceri Steve Witkoff, s-au întâlnit cu președintele rus Vladimir Putin la Moscova pentru a discuta un posibil plan de pace. Negocierile au eșuat, deoarece Putin nu a arătat nicio deschidere pentru compromisuri teritoriale, menținându-și cererile maximaliste privind teritoriile ocupate din Ucraina. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a comentat că, în ciuda întâlnirii, șansele de pace rămân scăzute atâta timp cât Rusia nu renunță la pretențiile sale. Tensiuni crescânde și declarații belicoase, Vladimir Putin a intensificat retorica, declarând că Rusia este pregătită chiar acum pentru un conflict cu Europa, dacă aceasta dorește confruntarea. Analistul militar Michael Clark a interpretat aceste comentarii ca un semn că Putin vrea să joace dur și nu va ceda. Evoluții pe front. În ultima zi, invadatorii ruși au pierdut 1200 de soldați, uciși și răniți, 6 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 12 sisteme de artilerie și 3 lansatoare de rachete. Pe frontul de luptă, ziua a fost activă, înregistrându-se peste 200 de lupte. Forțele ucrainene au lansat lovituri reușite asupra unor obiective rusești, inclusiv depozite de petrol care au fost cuprinse de flăcări în interiorul Rusiei. Orașul Pokrovskei din regiunea Donetsk a continuat să fie sub o presiune militară puternică din partea forțelor ruse. Adăposturi militare rusești distruse pe frontul din Kursk. Brigada de asalt, Steel Border, a gărzii de frontieră ucrainene a distrus 3 adăposturi ale forțelor ruse pe direcție Kursk, folosind drone de atac FPV. Cel puțin 2 militari ruși au fost uciși. Operațiunea vine în paralel cu alte lovituri ale serviciilor speciale ucrainene asupra unor radare și lansatoare rusești în Donbass. Depozit de muniție și antenă rusească, distruse, militarii gărzii de frontieră ucrainene au lovit, pe direcție Slobojanșcina de Sud, un depozit de muniție, o antenă de comunicații, un generator, o dronă kamikaze de tip Loitering și 3 adăposturi ale trupelor ruse. Operațiunea a fost executată de operatorii de recunoaștere aeriană ai companiei Strix, care au folosit drone FPV cu precizie ridicată. Atacurile au fost surprinse în imagini video publicate de SBU. Distrugeri la Kupiansk. Operatorii de drone ai brigăzii 15 Karadag au distrus un tank, un sistem de artilerie autopropulsată și echipamente de război electronic ale rușilor pe direcție Kupiansk. SBU lovește concentrări rusești în Pokrovskei și Lugansk. Unități ale forțelor pentru operații speciale ale Ucrainei au lovit ținte militare rusești în regiunile Donetsk și Lugansk. În Pokrovskei, dronele SBU au atacat o concentrare de trupe ruse, în timp ce la Biloiarivka a fost distrus un depozit de muniție al armatei 51. În Lugansk, în satul Denezhnikove, a fost lovit un depozit de combustibil și lubrifianți al diviziei 3 de pușcași motorizați. Noaptea trecută, dronele ucrainene au atacat depozitul de petrol rusesc din Dmitrayevka, regiunea Tambov. Au fost înregistrate mai multe explozii, urmate de un incendiu de amploare. O explozie a avut loc pe conducta de petrol Druzhba din Rusia pe 1 decembrie. O secțiune a conductei de petrol Druzhba a explodat în apropierea satului Kazinski-Vizeki din regiunea Tambov din Rusia. Potrivit Direcției Principale de Informații a Ministerului Apărării din Ucraina și surselor Ukrainska Pravda, atacul asupra conductei de petrol a avut loc în apropierea satului Kazinski-Vizeki, care se află pe conducta de petrol Taganrog-Lipetsk.
Potrivit surselor, s-au folosit explozibili detonați de la distanță cu amestecuri inflamabile suplimentare pentru a obține o combustie mai puternică. Locuitorii au postat videoclipuri cu explozia pe rețelele de socializare locale. Aceștia au raportat că au auzit un buiet puternic în zona Kazinski-Vizek, însoțit de sclipiri strălucitoare. Conducta petrolieră Drujba este utilizată de Rusia pentru a transporta petrol către țări din Europa de Est și Centrală. În noiembrie, un număr record de ciocniri au avut loc pe front. Intensitatea ostilităților a crescut pe parcursul toamnei. În noiembrie, numărul ciocnirilor înregistrate a depășit cifrele medii lunare pentru acest an. Despre aceasta a anunțat Ministerul Apărării din Ucraina. Potrivit statului major general al forțelor armate ale Ucrainei, în primele 30 de zile ale lunii noiembrie au fost înregistrate 5990 de ciocniri. Cea mai fierbinte zi de până acum este 28 noiembrie, când au fost înregistrate 311 ciocniri cu inamicul. În cursul lunii noiembrie, rușii au efectuat peste 1600 de atacuri aeriene. A efectuat aproximativ 128.000 de bombardamente, inclusiv peste 3.200 de la sisteme multiple de lansare a rachetelor, după cum a relatat Arminform. În 11 luni Rusia a tras aproape 44.000 de proiectile de război împotriva civililor. Ucraina atacă un număr record de obiective strategice de infrastructură petrolieră rusească în noiembrie. Creșterea vine pe fondul eforturilor SUA de a promova negocierile de pace, a relatat Bloomberg. Forțele ucrainene au folosit drone pentru a ataca rafinăriile de petrol rusești de cel puțin 14 ori în noiembrie, cel mai mare număr lunar de la începutul războiului. În plus, au avut loc 4 atacuri asupra instalațiilor de încărcare a petrolului din Marea Neagră, precum și explozii care au implicat petroliere care transportau petrol rusesc. La sfârșitul săptămânii trecute, Ucraina a lovit 2 petroliere în Marea Neagră. O a 3-a navă, care transportase anterior petrol rusesc, a suferit 4 explozii externe în largul coastei orașului Dakar, Senegal. În weekend, dronele navale au avariat unul dintre cele 3 locuri de acostare de la terminalul Caspian Pipeline Consortium, cea mai mare rută de export pentru petrolul rusesc și kazah. Conform raportului, Dana a suferit avarii grave și nu mai poate funcționa. Consorțiul a confirmat că orice alte operațiuni la această dană sunt imposibile, prin urmare, terminalul funcționează cu o singură dană, deoarece o alta este în curs de reparații programate care ar putea continua până la mijlocul lunii ianuarie din cauza furtunilor sezoniere din Marea Neagră. Kievul neagă progresul rusesc în Liman, regiunea Donetsk, și publică înregistrarea video a prizonierilor de război. Corpul al 3-lea de armată al forțelor armate ucrainene a negat afirmațiile Rusiei privind o străpungere a frontului în orașul Liman din regiunea Donetsk, publicând pe 3 decembrie o înregistrare video care arată un soldat rus capturat. În filmările publicate, un soldat cu indicativul, Titsa, pasăre, în română, identificat ca membru al regimentului 37, a declarat că corespondentul militar rus Timofey Ermakov a dezvăluit public locația unității sale în Lyman. Dezvăluirea a permis forțelor ucrainene să captureze o parte din trupele ruse și să distrugă o parte din unitatea sa, a spus el. Unitățile corpului de armată resping aproximativ 40 de atacuri rusești pe zi la ceaile de acces spre Lyman și nu permit inamicului să intre în oraș, a declarat generalul de brigadă Andriy Biletski, comandantul corpului de armată. Forțele ruse au încercat 10 de infiltrări de grupuri mici la periferia orașului Lyman în ultima lună, soldații fiind fie uciși, fie luați prizonieri în timpul operațiunilor, se arată în comunicat. Rușii au ocupat încă 3 așezări și au avansat în Pokrovskei. Analiștii proiectului Deep State au raportat că invadatorii ruși au ocupat așezările Balagan, Sladkoe și Zatishi. Se relatează că ocupanții au avansat și în Pokrovskei, precum și în apropiere de Novoeconomic-Noi și Guliai-Pole. Potrivit analiștilor, în noiembrie, ocupanții ruși au ocupat 505 km² din teritoriul ucrainean, 40% din totalul avansurilor având loc în regiunea Huliai-Pole din regiunea Zaporizhia. Vostok a relatat că, începând cu dimineața zilei de 3 decembrie, forțele de apărare asigură rute logistice suplimentare pentru aprovizionarea unităților din Pokrovskei și Mirnograd, unde luptele continuă.
Jumătate dintre ucrainieni sunt gata să protesteze împotriva concesiilor inacceptabile făcute Rusiei. 51,4% dintre ucrainieni și-au declarat intenția de a participa la proteste dacă Ucraina face compromisuri inacceptabile în timpul negocierilor. Rezultatele unui sondaj realizat de Info Sapiens în numele Centrului Noua Europă. Conform datelor primite, 44,3% dintre respondenți nu sunt pregătiți să participe la proteste, în timp ce 4,4% consideră că este dificil să răspundă. În același timp, studiul documentează modul în care percepțiile ucrainenilor asupra posibilelor concesii s-au schimbat în ultimii ani. 42% dintre ucrainieni consideră renunțarea temporară la teritoriile ocupate absolut inacceptabilă. În urmă cu un an, 53,2% aveau această opinie, iar cu un an înainte, 76,2%. Cu toate acestea, doar 5,1% dintre ucrainieni consideră această concesie pe deplin acceptabilă. Și mai puțin, doar 2% dintre ucrainieni, sunt pregătiți pentru recunoașterea legală a teritoriilor ocupate ca teritorii rusești. 76,6% se opun categoric acestui lucru. Procentul ucrainenilor care consideră că abandonarea apartenenței la NATO este absolut inacceptabilă scade treptat, în prezent 41,1% spun acest lucru, acum un an, 48,7%, iar acum 2 ani, 56,9%. 51% dintre ucrainieni consideră refuzul de a adera la UE ca fiind absolut inacceptabil, o cifră chiar mai mare decât cea de anul trecut, 50,7%. De asemenea, pe parcursul anului, a crescut numărul ucrainenilor care consideră reducerea armatei absolut inacceptabilă, 77,9% față de 74,5%, precum și acordarea statutului de a doua limbă de stat limbii ruse, 73% față de 70,9%. Cu toate acestea, este în scădere procentul ucrainenilor care consideră reducerea cuantumului despăgubirilor de către Federația Rusă ca fiind absolut inacceptabilă, 58,7% față de 62,2%, refuzul de a-i urmări penal pe liderii și criminalii de război ruși, 65% față de 68,4%, precum și ridicarea sancțiunilor, 64,1% față de 64,8%. Studiul a fost realizat în perioada 5-26 noiembrie 2025. Eșantionul studiului a fost de 1000 de respondenți.